Ce oră avem? Nici o oră. Adică, acum trebuia să avem ora de gătit, dar uita că ai trimis-o pe doamna profesoară acolo sus. Da, corect. Mersi. Bună dimineața, copii! Poate că vă întrebați de ce sunt aici când ați văzut că m-am ridicat acolo. Se pricepe. Băi, profesoară, se pricepe cu copiii. Liniște! Da, doamnă. Astăzi, pentru că m-ați trimis pe lună și a trebuit să-mi tai părul superb și arată ca naiba, vă dau cea mai grea temă. Să gătiți supa mea preferată. Care-i supa ta preferată? Asta e și chestia grea. Aveți doar o șansă. O singură supă o puteți găti. Hai, apucați-vă, mișcarea, mișcarea. Dar din ce faceți supa? Că nu avem ingrediente aici. Faceți supa cu ce aveți în ghiozdan. Acum lăsați-mă și începeți să gătiți. Ce să punem în supă? Știu eu ce. Ce? Teme. Profesorilor îi place să dea teme. Deci, poate supa de teme e supa preferată a doamnei. Au! Aoleu, aoleu, am amețit. Supă de teme, pe bune? Aha, poate merge. Dacă luăm în 10, nu-i vina mea. Dacă luăm în 5, e vina ta. Da, adică pe dos. Dacă luăm în 10, e vina mea. Dacă luăm în 5, nu-i vina mea. Cum zici tu, dar apucă-te. Teme prin ghiozdan. Aha. Gata. Fierbe! Atâta tot, bule? Hai că așteptăm. Ce să punem în supă? Ia! Bomboane! De ce bomboane? Tuturor nu prea bomboanele, poate și profesorilor. Profesorii nu mănâncă bomboane. De ce crezi că au dinți albi și n-au carii? Că se spală mereu pe dinți? Și tu te speli mereu pe dinți, dar și mănânci bomboane și ai dinții negri. Păi, poate profesorii se spală cum trebuie. Tu nu te speli cum trebuie? De-aia miroseau urât. Ce să punem în supica de ciocoloțică? Nici nu rimează. Taci din gură. Cred că mai am ciocolată prin ghiozdan. Ciocolățică, ia! Fierbem în suc acidulat. De ce stai pe masă, ia? Păi, ca să se fiarbă supa, trebuie să o supraveghez. În supă trebuie să fie legume sănătoase, da? Am unele prin ghiozdan, da? Uite niște morcovi. Pleacă cu morcovii! Au! Morcovii nu sunt buni pentru această supă. Cum spui tu? Așa spun eu, așa este. Ok. Atunci ce o să mai punem? Bomboane! Ne-ai pus bomboane. Nu, am pus ciocolată. Atunci pune acadele, pune ceva, pune zahăr, pune ce doamne vrei. Păi nu vreau să mirosesc toate bomboanele pe un 10. Aoleu. Stai, cred că am eu niște bomboane la pachet. Nu le-ai pus că trebuia, acum să fie supă proastă. Și care e problema că o să fie supă proastă, hă? Supa o să fie proastă și nu o să mai mănânce nimeni și o să rămânce și pe mână. Ciudat, nu? Ciudat, ia! Hai să punem legume. Vorbești pe limba mea. Fierbe, repede, repede. Stai un pic să gust. Are un gust un pic dulceag. Cred că o să luăm în 10. Doar nu o lăsa să se apropie de castrola. O să fie cam greu. Acum, punctul final, trec
așa la mine? Pentru că o să strici supa dacă pui zahăr. Bine. Deci nu o să strici supa? Acum doar așteptăm. De ce dormi? De-aia. Peste câteva ore. Bun copii, am venit să gust supere. Supă de legume, foarte bună, dar pentru că ați pus multe bomboane, 5. Nu trebuia să pui bomboane. Voi? Ce cauți pe jos? Căutam niște resori de teme. Ia. Cea mai bună supă de teme, preferata mea. Ți-am zis eu. Bine, bine, ai spus bine odată sau de 2 ori. Adică, mereu. Ba nu, ba da. Ba nu, ba da. Ba nu, ba nu, ba nu. Ah, vrei bătaie, Copii! Ați fi luat 10 dacă nu vă băteați. Așa că 5. Eu nu m-am bătut. Ce-ai spus? Nimic. 5 să rămână. Foarte bine. Ne vedem mâine. S-a terminat orele! Numai cânta că o să surzești oamenii care au căști în urechi și se uită la filmulețul ăsta în momentul ăsta. Și